Hei, salut, Alex, astăzi e primul meu episod din FTS 15, care e cu Barcelona. Hai să începem. Așa? Aștept să încarc. Mergi cu Real Madrid de sferturi. Hai să dăm drumul acest meci. Cu văzură spre un special Barcelonei. Hai să începem. Alexandru, Dănuț, Suarez, Ramos pentru Alexandru, Iniesta, pas, Iniesta pentru Dănuț, sfertul Ronaldo, pas bună, Rakitic pentru Lewandowski, Alexandru, da, fault. Suarez din nou lovire liber pentru Real. Un șut, e bine Casillas. Bine, nu înțeleg de ce pe acum. Casillas pentru Lacazette. Nu am făcut nici transferul, l-am adus pe Lacazette și pe Di Maria. Alexandru. Ramos, bă jucător. Lewandowski, Dănuț, Rakitic. Faul. Marcelo la balon. Bale. Toni Kroos, nu știu, Marcelo. Dănuț, Alexandru. Nu prea. Și este contraatacul Realului prin Benzema, recuperează. Alexandru, Dănuț, o braziliană, Dănuț, nu poate să treacă de Varan, nu știu cine jucătorul ăla, pas foarte bine pentru Alexandru. Alexandru, o centrare, Ramos, Dănuț, gol! Murgulească Dănuț, deschide scorul pentru Barcelona. 44 din această partidă. Sferturi de finală cu Real Madrid. Rakitic, final de primă repriză. Sferturi de finală 1-0. Lacazette pentru Rakitic, Lewandowski pentru Alexandru. Ramos, o prelungire pentru Lewandowski. Cine importă, nu știu. Di Maria. Ramos. Di Maria, Ramos. Lewandowski. Blocat. Lewandowski. Alexandru. Rakitic, Iniesta. Lewandowski, Dănuț. Apără Alexandru. Bară Ramos. Ce ratare. Iese scoși, intră Rizan Gabi. Intră Rizan Gabi. What the fuck, ce nume Rizan Gabi? Di Maria, Dănuț, pasă, prelungire pentru Sergio Ramos, viteză, foarte bună, îl ia din viteză pe jucător. Dănuț, offside, gol din offside. Lacazette, Sergio Ramos, Alexandru, Dănuț pentru Sergio Ramos, Real, Barcelona, Bale, Gareth Bale, apără Casillas, incredibil, ocazii de nedescris, Iker,
Casillas. Dănuț. Prelungire foarte bună. Dănuț. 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 Gol. Dănuț reușește dubla. 2-0 pentru Real. Putea să fie 1-1. Da, o greșeală. A respins Casillas. Este 1-1. Dănuț pentru Sergio Ramos. Sergio Ramos o lasă pe Dănuț cu hat-trick-ul. Dănuț reușește hat-trick-ul. Man of the match. 3-0. M-am jucat o dată cu Real spre școală. Toate cu 3 am bătut Ramos, Dănuț, Alexandru, Sergio Ramos, Rakitic, Alexandru, pas pentru Sergio Ramos. Este nava sau cine e poartă? Pepe. Greșește Pepe, Alexandru! Sergio Ramos face 4-0. Eroarea lui Pepe. 4-0 pentru Real Madrid. Nu, ce pasă greșit. Pepe greșește, Ramos. 4-0. Iese Marcelo și intră cu Entrau. Și cam atât a fost. Poate la 0 suntem în finală. Al doilea meci este cu Athletic Bilbao. Ne închidem. Vom cadea în finală sau în Spania cu Athletic Villarreal, pardon. Dănuț este golgheter cu 44 de goluri, Messi cu 28, Suarez cu 25, Rakitic cu 16 pase în asisturi, Messi cu 8, Lewandowski cu 6. Deci, da. Acum mai să jucăm al doilea meci cu Athletic Bilbao. Dănuț, Ramos, Alexandru pentru Lewandowski, omul menos de meci, îl Dănuț. Lacazette, Dănuț, Alexandru, apără Iraizos, Alexandru, am vrut să șut. Rakitic, Iniesta, Dănuț, wow, peste partea lui Iraizos. Alexandru, Dănuț. Oh. Combinație în cei doi jucători ai Barcelonei. Rakitic cu centrarea, Lewandowski deschide scorul. Nu doar pentru FC Barcelona, confruntarea cu Athletic Bilbao. Rakitic, Iniesta, ce pasă! Dănuț! Rakitic. Numai la Real și la Barcelona am pus echipamente și pentru că mi-a fost liniște să mai pun și la echipele. Lewandowski aproape de un super gol, că am văzut că de semifinală. Bine de Maria. Dănuț, Cristiano Ronaldo. Dănuț, pas pentru Ramos. Ramos, centrare. Cu mâna la Iraizos. Ramos înapoi pentru Casillas. Da, fac. Iniesta. Prima repriză este încheiată cu avantaj de 1-0 pentru Barcelona. Am scris Lewandowski. Sergio Ramos, capitanul Barcelonei. Faultat sau a fost la minge?
Lui Soares. Dănuță. Soares. Pentru Alexandru. Alexandru! Wow, ce gol! Gol! Mingea a fost deviată de Iraizos. 3 gol pentru Alexandru. 4-5. Gol! Mingea a fost deviată de portar. Da. Noi revedem fotbal pe Cetinitoriu. Vedem cu portarul Iraizos. Dacă o să descurcă Alexandru din două. Da, Alexandru. Din doi adversari. Doi adversari atacă. Alexandru reușește să șuteze. Mingea a fost deviată și un loc. Un gol absolut superb. Ca un șut lob. Da, că a fost deviat Alexandru. Nu mai încearcă, acum încearcă pasă. Și aud pentru Barcelona. Barcelona. Care pune pressing. Rakitic. Rakitic, o pasă, de ce nu iese portarul? Eroare, Suarez, 3-0. Da, eroare portarul. Când le pasa sa centrarea aia, trebuia să se portar, să o rețină. De ce o las? Alexandru, Sergio Ramos. Di Maria. Ronaldo. Alexandru, recuperare. Alexandru! Ce aproape de gol, man. Marcat un gol din scarița din corner. Rakitic. Ziceți în comentarii ca să ăștia nu se încentre cu efect la Cazeta aproape de primul său gol. Di Maria cu centrare. Prea de tot. A fost cea mai bună centrare. Alexandru apără-i Borca Iraizos. Lewandowski, din nou Alexandru. Centrare, Suarez. 4-0. Scrie și lui Suarezito. Danuț. Alexandru. Aproape de roșu. Aproape de fault. Di Maria. Rakitic. Suarez. Ce pasă pentru Ramos. Penalti. Iker Casillas. Primul gol pentru Casillas. Da, nu știu ce bate pe el penalti. Nu mai am prea multă filmare și se termină această partidă. Și să batem cu 4-0, cu 5. Bun. Punem niște pauze și ne reîntoarcem. Bine, am revenit. Cam atât a fost. Dacă v-a plăcut, dați pe un like. Eu am fost Alexandru. Ne veți data cu un episod. Pa, pa.